Bună ziua, dragi urmăritori a canalului nostru. Astăzi vom învăța Universul și Sistemul Solar, aspecte generale. Universul este totalitatea stelelor a corpurilor cerești și a spațiului dintre acestea. Universul este nemărginit, adică nu are o margine, în timp și în spațiu. În timp, adică de-a 18 miliarde de ani tot va fi, și în spațiu de aici până la Suceava. N-are nicio margine. Unele elemente ale Universului pot fi observate de pe Pământ cu ochiul liber sau cu ajutorul unor instrumente, telescopul. Acestea formează Universul observabil. Universul observabil are o formă sferică, având centrul planetei noastre. Aceasta cuprinde mai mult de 2 trilioane de galaxii. Distanța în afara sistemului solar se măsoară în parțial. Un parțial este egal cu 3,26 de ani lumină, adică 31 de trilioane kilometri. Cea mai apropiată stea de sistemul solar este Proxima Centauri, aflată la distanța de 1,3 parseci, 4,2 milioane de lumină. Aici avem, de-a lungul timpului au existat mai multe ipoteze cu privire la vârsta Universului. O ipoteză de asta știm și noi, teoria Big Bang. Big Bang se zice și se scrie Big Bang. Conform acestea, Universul ar fi luat naștere acum 14 miliarde de ani. Până atunci a existat un punct. Acesta punct exploda și liberat energie, materie, timp și spațiu. În prezent, aceste indici că Universul este o expansiune, adică se mărește. Alcătuirea Universului, avem aici, știm că Universul este alcătuit de stele, stelele sunt corpuri cerești. Acestea formează galaxiile în care se află planeta noastră. Se numește Calea Lactee. Calea Lactee. Acum ne vom uita la un videoclip cu teoria Big Bang-ului. Teoria Big Bang-ului. De-a lungul timpului, au existat mai multe ipoteze cu privire la vârsta Universului și la modul în care s-a format acesta. Cea mai cunoscută ipoteză este teoria Big Bang-ului. Figura 1. Conform acesteia, Universul ar fi luat naștere acum aproximativ 14 miliarde de ani. Până atunci, exista doar un punct. Acest punct a explodat și a eliberat energie, materie, timp și spațiu. În prezent, există indicii că Universul este în expansiune, adică se mărește. Așa, ne-am uitat la filmul ăsta. Acum ne vom... Acum avem aici un exercițiu de făcut. Avem aici 1. Galaxia în care se află planeta noastră se numește nebuloasă Calea Lactee, galaxia Andromeda. Sigur că e Calea Lactee, că am învățat mai înainte. Conform teoriei Big Bang-ului, Universul s-a format în urmă cu 15 miliarde de ani, 14 milioane de ani, 14 miliarde de ani. Vedem, am răspuns corect. Avem aici poze cu nebuloasa, stelele, stelele într-o evoluție continuă, ele se nasc din nori moleculare, adică un praf cosmic și gaze care agită, aducând apariția protostelelor și apoi a stelelor. Stelele sunt de mai multe tipuri fierbiți cu temperatură medie,
reci. După mărime, acestea sunt piticii brune roșii, medii gigante, supergigante și hipergigante. În timpul vieții lor, stelele se măresc devenind gigante roșii, apoi când încep să-și piardă energia, devin pitici albe, iar la final pitici negre, nu mai luminează. Uneori stele pot avea mari explozii, supernova, proces în care steaua se transformă într-o nebuloasă. Atunci când particulele de nucleu a unei stele sunt formate, ca să unească, se formează stele neutronice. Acestea sunt stele foarte mici cu materie foarte densă și rotez foarte repede. Stele neutronice care pot emite un jet de radiație care dreptătează de pe Pământ sunt numite pulsari. După explozia unei stele, miezul care rămâne se poate mișora extrem de mult și poate atrage o forță celor din jur. Aceasta se numește gaură neagră. Când în jurul găurii negre există un nor de energie foarte luminos, acesta se numește quasar. Ne vom uita și o leacă la sistemul solar. Sistemul solar este alcătuit din Soare, care mai este numită steaua mijlocie. Planetele care se rotesc în jurul său, sateliții planetelor, asteroizi, comete și meteoriți. Pământul nostru are ca satelit natural Luna. Planetele sunt corpuri cerești fără lumină proprie în ele, fiind luminate de soare și încălzite. Sateliții sunt corpuri cerești cu dimensiuni mai mici care orbitează în jurul unor planete. Nu toate planetele au sateliți. Avem aici mai multe imagini, asteroizi, sistemul solar, meteoriți, comete. Spre centrul unei galaxii nu există noapte. Cerul este atât de steat de stele cât este permanent să lumină. Sunt atât de multe stele încât galaxia noastră, dacă numere 100 de stele pe minut, poți număra toate stelele aproximativ 200 de ani. NASA a descoperit că în perioada 2016-2017 7 exoplanete de mărimea Terei într-un singur sistem solar denumit TAPSM-1, aflat la o distanță de 400 de ani lumină față de Soare. Și ca tine acasă care vrea, puteți să faceți astea două exerciții de la aplic și de la portofoliu. Identifică intrusul din enumerarea următoare: Neptun, Saturn, Venus, Marte, Luna, Venus, Jupiter, Terra, Mercur, Uranus. Ordonează după mărimea planetei ca la cerința anterioară. Și la portofoliu avem: caută pe internet sau în enciclopedie informații despre sistemul solar. Realizează o fișă de portofoliu care notează 3-4 caracteristici pentru fiecare planetă a sistemului solar, dar și despre Soare. Ne vom uita la un filmuleț cu sistemul solar. Sistemul nostru solar. Soarele este o stea de mărime mijlocie. În centru atinge temperaturi de 20 de milioane de grade Celsius, iar la suprafață circa 5.000-6.000 de grade Celsius. Volumul Soarelui este de 1.300.000 de ori mai mare decât cel al Pământului. Mercur se află la 57 de milioane de kilometri față de Soare, pe care îl înconjoară în 87 de zile terestre.
Nu are atmosferă, nici sateliți. Pe fața însorită are 430 de grade Celsius, iar pe cea umbrită minus 100 de grade Celsius. Venus se află la 108 milioane de kilometri distanță de Soare, pe care îl înconjoară în 224,7 zile terestre. Are atmosferă, dar nu are sateliți. Este o planetă foarte fierbinte. La suprafața solului atinge 460 de grade Celsius. Este înconjurată de nori formați din acid sulfuric. Terra se află la 150 de milioane de kilometri distanță de Soare, pe care îl înconjoară în 365 de zile. Are atmosferă și un singur satelit natural. Este singura planetă pe care se cunosc forme diverse de viață. Marte se află la 227,9 milioane de kilometri distanță de Soare, pe care îl înconjoară în 687 de zile terestre. Are atmosferă și 2 sateliți mici. Este o planetă rece, deșertică, pe care se presupune că a existat cândva apă. Jupiter se află la 778,5 milioane de kilometri distanță de Soare, pe care îl înconjoară în 4332 de zile terestre. Are atmosferă și 67 de sateliți cunoscuți. 4 dintre aceștia au dimensiuni mari. Este cea mai mare planetă din sistemul solar. Saturn se află la 1429 de milioane de kilometri distanță de Soare, pe care îl înconjoară în 10.759 de zile terestre. Are 53 de sateliți confirmați, unul de dimensiuni mari. Prezintă numeroase inele de gheață și rocă. Uranus se află la 2871 de milioane de kilometri distanță de Soare, pe care îl înconjoară în 30.688 de zile terestre. Are 13 inele și 27 de sateliți. Este o planetă foarte rece. Neptun se află la 4498 de milioane de kilometri distanță de Soare, pe care îl înconjoară în 60.181 de zile terestre. Are 6 inele și 13 sateliți, dintre care unul mai mare. Nu este vizibilă cu ochiul liber. Iată, dragi urmăritoare a canalului nostru, după cum am hotărât, de-amum joi vom mai avea geografia. Până atunci vă urez multă sănătate și să aveți grijă de voi. La revedere!